Mierii. Dar cum se numesc? Machi. Maci. Maci roșii. Mă stai și culegi maci roșii, așa-i? Ducem acasă și îi punem în vază. Bine? Care sunt? Dau. Uzi macii. Numai unul ai luat. Tutto verde qui, molto bello. Guarda! Cosa? Guarda. Che c'hai con le stray? 1, 2, 3, 4. 4. 4? Da. Acum andiamo con le... Mai culege? 1, Ma ci cele mai frumoase flori? 3, 4, 5. 5. Bravo. Hai mai culege. Culege și din alea move. Mai lungi, nu așa scurte, lungi, ca și macii. Lungi. Eu știu. Lasă, dacă nu știi culege maci atunci. Dar nu te băga mai încolo, că ajungi în prat, în pământ și acolo e noroi. Da? Te vezi pe macul ăla este o albină. Albinele face miere, albinele. Fac miere și atunci noi putem să mâncăm miere. Albinele face miere. Da, da. Aici este o albină pe macul ăsta. S-a dus dincolo. O vezi acolo, nu? Mă zboresc. Vezi? Aha. Uite cum culege tot. Culege mierea din floricică. Vreau să le simt de cum miroase. Vrei să vedeți cum miroase? Vrei să miroase? Ma che profumo! Bellissimo! Ia mai arată-mi floricelele. Ce frumoase sunt! Aici mai sunt flori, vezi? Uite câte flori mai sunt. Multe. Încolo, Aici pe marginea drumului. încolo. Nu intra, nu ieși în drum, Andreea, vino aici. Că vine mașina. S-a ascuns soarele. Văzut? Gata, ai cules, nu mai vrei maci. Ajung? Hai să mergem atunci.
Urcă-te în mașină. Du-te în mașină la locul tău. Nu te sui cu picioarele pe scaun, că ești de noroi acum și faci numai mizerie. Hai, suie-te, pune florile pe scaun. Pune-le și pe scaun florile. Așa, și suie-te pe scaunul tău. Frumos. Na, ciao, ciao. Ciao. Închid. Nu? Tu trebuie să-mi cintura. Ciao.